Uite cum s-au jucat. Unul și-a pișcat sau nu știu ce a făcut, dar l-a sângerat. S-a rănit. Da, s-a rănit și Cred că s-a mușcat. s-a mușcat. Unul pe celălalt, dar știi ce răi sunt? Vai, foarte... Sunt... Du-te, du-te, uite cum se joacă. Uite cum se joacă. Aici. Hai, Elisa. Nu, tu ești. Da. Nu, și tu. Nu vă certați, nu vă certați. Hai și tu. Așa se mușcă unul pe celălalt la urechi, la picior. Da. Cred că o să aveți fetițe multe. 4 fetițe și 3 băieți. Uite cum se... Cam multe fetițe o să aveți. Da. Și puțini băieți. Haideți, hai. Ia lui vecin, nu tu. Nu-i voie. Hai, du-te, hai frumosilor. Cheamă numai Iasminea, că pe tine deja... Du-te. Nu la papuci. Am spus nu la papuci. Acolo. Ce frumos sunteți, pui pe voi, haideți aici, haideți. Hai. Asta este cea mai cu minte. Asta e așa de cu minte. Da? Mergeți la mama.